aí não se esperava que pudesse lutar por algo mais do que a manutenção, agora já sonha pelo menos com uma primeira metade da tabela, já seria bastante positivo e convém recordar que Eduardo Coudet não começou a temporada no Celta. Tal e qual, o Celta de Vigo está neste momento a 10 pontos numa posição europeană. Un jucător matur, gata acel pressing de care pomena Diego Ciutat Coche, a urcat bine la această fază capitanul lui, cum spuneam, Aaron Martin, centrare, Nolito, asta la interior pentru Iago Aspa, Atletico Madrid, asta pentru că în momentul în care coboară atacanții Soares și Correa și apare din linia Brais Mendes, Hugo Mayo centrează din prima șansă, Verdi, gol! Santi Mina, 1-0 pentru Celta Vigo, exact ce spuneam mai devreme. Celta scoate mingea la margine, de acolo vine centrarea perfectă a capitanului Hugo Mayo și finalizarea cu capul a lui Santi Mina. Supărat pe fundașii săi, normal, Jan Oblak, în primul rând că i s-a permis lui Hugo Mayo să centreze, n-a avut presiune acolo, iar marcajul nu va salva pe Atletico Madrid. Pasă bună pentru Suarez, un cu lui Suarez, lasă Correa, Suarez, asistul, o combinație nereușită cu Brais Mendes, Rena are și multă calitate în acel picior al lui Suarez, este în care Suarez pasează pentru Correa. Dar este semnalizare de la margine. Sinerentul ei frumos pasează, Iago Aspa, succes cu Aspeții, centrar al Kondogbia în fața lor. Iată cât de puternic este Kondogbia. Strâns, galisienii Uruguayanului central. Este respinsă corect, Soade mai devreme. Pasa în adâncimea lui Nolito, centrarea lui Iago Aspas, dar Lodi. Fault, această intrare a lui Tapia. Centrează Coche în mijlocul careului. Valoare specială. Golul pe care acesta este Jimenez, puternicul Tapia. Intrare la mingea lui Tapia. Simeone se strângă acum mai mulți jucători de aterizat. Iago Aspa, Santi Mina, sunt jucători de viteză. Cafonaș Gal. Trează mijlocașul Atletico Madrid, la cât de modest au evoluat oamenii, acea personalitate în joc a Celtic de care vorbea Simeone. Variante pentru Cholo Simeone în repriza Dota Pia, nu a fost pasa ideală, n-a putut să prea. Savic nu-l găsește cu adversar, Nolito, Aaron Martin. Nu prea are nerv în jocurile poziționale, Correa cu formația sa, iată, gânditor.